Bună! Iată că am ajuns în momentul în care am să vă povestesc împreună cu prietena mea, Andreea Baniță, despre cum trebuie să alegem florile, cum ele trebuie să spună povestea noastră, cum trebuie să întregească tot basmul unei nunți. Suntem aici împreună cu Andreea Baniță, prietena mea. Am cunoscut-o înainte de nuntă. Practic am căutat varianta cea mai bună pentru aranjamentele florale, pentru persoana care ar putea să-mi ducă la îndeplinire visele. Și Andreea a reușit asta și între timp ne-am și împrietenit. Pentru că mi se pare că ai simțit perfect ce mi-am dorit și cred că orice mireasă își dorește să fie în ziua cea mai importantă din viața ei, lipsită de orice fel de grijă. Iar tu ai reușit să-mi iei grijile astea de pe umeri și să faci toate aranjamentele, buchetul, lumânările să arate, nu știu, așa cum nu mi-am putut imagina că ar putea să arate vreodată. Am ales nunta să fie în aer liber. Am discutat și mai pus să fac și acel joc cu cartonașele. Îți mai amintești că erau cartonașe diferite, cu personalitatea diferită, nu? Da. Nu mai știu exact cum erau, dar știu că pe fiecare cartonaș erau trecute anumite cuvinte, atribute care se potriveau personalității, nu? Și atunci când întorceai cartonașul pe partea cealaltă, găseai mood-ul. O combinație, da, de elemente, de culori, de stări, de... Mi-am dorit să te descoper ca pe orice mireasă, pentru că dacă nu-ți descopeream acel ceva care e autentic, nu aș fi putut să mă exprim și să ne exprimăm împreună într-un mod coerent. Practic, asta era rolul cartonașelor. Dacă miresele au încredere în persoanele pe care le aleg să le fie alături în ziua respectivă, lucrurile se simplifică, pentru că un florist greșește de mult mai multe ori înainte de a face florile unei mirese, pe când o mireasă poate să greșească odată și bine. Asta e diferența între un florist cu kilometri de și experiență. Da, și o mireasă, pentru că ai mai multă experiență în lucru cu florile. Eu am ales într-un final ca buchetul miresei să fie unul cu personalitate. Fiecare floare a simbolizat o experiență din viața mea acumulată până în momentul respectiv. Am avut frezia, care e floarea preferată, am avut crinul. Crinii, în special, au fost de departe spectaculoși și au atras atenția pentru că a fost un buchet non-conformist, aș putea spune, deși extrem de clasic, dacă ne uităm la Regina Maria. Da. Am avut trandafirul, care mi-aduce aminte de momentele când tata meu avea grădina cu trandafiri în fața casei și de care avea grijă. Am avut busuiocul. Da. Buchetul perfect, pentru că el a însumat experiența vieții mele. A fost parfumat, mi-am dorit un buchet să nu fie steril, să respire, să aibă el viața lui și cred că cumva am reușit să fac asta, dar evident pentru că tu ai reușit să mă cunoști și să-mi spui cam ce mi s-ar potrivi în ziua anunții. Știi ce m-a atras cel mai mult la tine și ce m-a făcut să te apreciez mai mult decât o făceam înainte? Faptul că ai fost autentică și nu ți-ai dorit să faci lucrurile pentru alții sau nu m-ai rugat niciodată să creăm acel buchet gândindu-te la ochii care te privesc și desigur au fost foarte mult. Tu ai vrut să fii autentică și pe mine asta m-a cucerit în legătură cu tine în ceea ce te privește, pentru că am simțit că faci lucrurile pentru tine, pentru plăcerea ta. M-am îndrăgostit practic de această puritate și autenticitate pe care ți-ai dorit-o de la nunta ta. Ce ar trebui să aibă miresele din ziua de astăzi? Adică care ar fi cuvântul cheie care ar trebui să nu lipsească atunci când fac o alegere în ceea ce privește buchetul miresei sau aranjamentele de pe masă sau rochia sau... Autenticitatea, acesta este singurul cuvânt pe care, sau cel mai important cuvânt pe care ar trebui să-l aibă în vedere în momentul în care se gândesc să-și creioneze tabloul nunții. Desigur că la începutul fiecărui an se conturează anumite tendințe care ni se potrivesc mai mult sau mai puțin sau cu care rezonăm mai mult sau mai puțin. Trendurile sunt create, vin și trec.
stilul personal rămâne. Poveștile totodată. Și poveștile. Acesta este cel mai important ingredient al unei nunți. Alegeți flori care vă plac, alegeți flori care sunt în sezon, flori care vă pot spune povestea. Nu vă gândiți, nu categorisiți florile în flori scumpe sau flori ieftine, flori mai importante sau mai puțin importante. Nu există așa ceva. Există flori care vi se potrivesc, flori care vă spun povestea și flori care vorbesc despre voi. Acum toată lumea fuge de garoafe, care de fapt erau peste tot în buchetele de mireasă pe vremuri. Practic mama a avut buchetul făcut din garoafele și nici nu știu exact cum se numește brăduțul ăla. Știi, era o chestie, nu e un brăduț ceva cu niște aci, o plantă care făcea tot timpul ace peste tot subțiri. Mi-amintesc că și pe mine m-a urmărit, evident, poate că îmi doresc să am buchetul de mireasă pe care l-a purtat mama mea. Și chiar dacă florile sunt acum, au o conotație complet diferită decât avea odată, nu e nimic greșit să-ți urmezi instinctul ăsta, exact. Nu? Și să treci peste barierele și preconcepțiile și... Exact. Asta este cel mai important lucru, să ai curajul să fii tu. Spune-ne care ar fi secretele, tips and tricks în ceea ce privește florile pe care trebuie să le ai la nuntă, pentru că, așa cum ți-am spus, nu toată lumea își permite să ajungă la un florist sau să ajungă să lucreze cu un wedding planner sau cineva care să poată să aibă grijă de flori. Sunt foarte mulți în țara asta care își fac singuri aranjamentele florale. Da, nu este absolut niciun fel de problemă. Există câteva lucruri pe care le-aș puncta și le-aș recomanda mireselor. În primul rând să aleagă flori care sunt în sezon, să nu se încăpățâneze, să își dorească, exact, să-și dorească toamna lăcrămioare sau primăvara să își dorească floarea soarelui sau combinații de genul ăsta. Pentru că nunta poartă o amprentă a sezonului respectiv și altfel te bucuri de un bujor în luna mai, de o lalea primăvara, decât dacă mixezi toate aceste lucruri și nici nu mai știi, este început de primăvară și tu îți dorești floarea soarelui. Apoi, este important să aveți grijă de ele, în sensul că viața unei flori este pe zile sau pe ore. Îndepărtați frunzele, tăiați-le în secțiune astfel încât floarea să se hidrateze pe o suprafață mai mare. Păstrați-le mai degrabă într-un loc ferit de lumina directă a soarelui și la o temperatură cât mai scăzută. Într-un beci, vara? Da. Dar iarna ar putea să înghețe? Ar fi... Da, desigur, nu trebuie să fie o temperatură sub 4 grade. Cum fac o floare comună să fie deosebită? Eu cred în unicitatea și frumusețea fiecărei flori și în semnificația pe care o are pentru tine. De asemenea, e foarte important să o integrăm natural în povestea noastră. Poate pentru mulți o rămurică de pusuioc ar părea o floare simplă, dar pentru tine a fost simbolul copilăriei tale. Și eu asta am apreciat la mixul de flori pe care ți l-ai dorit la nunta ta. În niciun caz nu pot să spun că o rămurică de pusuioc este simplă. Este mult mai semnificativă pentru o româncă decât un braț de orhidee. Ok, nu există un wedding planner, eu îmi fac nunta, nu am nici bani prea mulți și totuși vreau să-mi iau florile. De unde mi le iau? Există producători locali care, din păcate, în România sunt foarte puțini. Mi-aș dori și mi se pare mare păcat că nu avem mai mulți producători. Și există firme specializate care aduc flori din import. Este mult mai eficient să mergeți să achiziționați flori care sunt aduse în condiții de temperatură controlată, tratate în substanțe, au o viață mult mai lungă astfel de flori. Puteți să apelați la grădina proprie dacă aveți o casă și vă bucurați de o grădină. Mai mult decât atât, există și variantele de aranjamente florale pentru cei care nu-și doresc să taie florile.
Eu am fost ușor spre genul ăsta de mireasă, adică chiar mai mult. Îți amintești că spuneam că nu vreau să plâng a doua zi când văzând florile tăiate și așa mai departe. Practic toate florile primite cu o zi înainte la cununia civilă, florile albe, le-am integrat frumos în decorul mesei. Dar ce ar putea să facă persoanele care nu vor deloc să taie florile, să spunem? Ar putea să vină cu alte idei de aranjamente, nu? Da, pot să facă un setup din flori în ghiveci sau din aromaterapie, de exemplu. Da, dacă plantele respective sunt reprezentative pentru ele, de ce nu? Poți să amesteci crânguțele de brad cu fructele, cu... Orice este posibil atâta timp cât îți place, îți face plăcere și te reprezintă. Bradul aș păstra pentru o perioadă un pic mai rece. Este mult mai dificil să faci o nuntă în aer liber decât o nuntă în interior. Din punct de vedere al unui florist sau a persoanei care este însărcinată cu aranjatul florilor, pentru că vara depindem de temperatura exterioară pe care nu o putem controla și trebuie să avem mare grijă în momentul în care alegem mixul de flori. Spune-mi, te rog frumos, despre zahărul care se pune în apă sau în aspirină, sau există genul ăsta de trucuri, sau culoarea florii, poți să o dai cu cerneală. De exemplu, am primit acum un buchet de flori trandafiri albi, clar, erau așa o suprafață puțin roz și am băgat în apă și s-a făcut apa roz. Deci mi-am dat seama că au fost colorați artificial. Da, eu nu sunt o mare fană a colorării artificiale a plantelor, pentru că mi se pare un truc care nu e firesc, iese din firesc, adică ne îndepărtăm de semnificația unei flori cu astfel de trucuri. În ceea ce privește substanțele care trebuie spuse în plantă, mergeți și întrebați la florării, pentru că există mici pliculețe care au o hrană, o hrană pentru apa plantelor, le hrănesc și le prelungesc viața. Ceea ce știu este că mai degrabă picurați câteva picături de lămâie pentru că împiedică microorganismele să se dezvolte. Zahărul în cantități foarte mare dăunează, așa cum ne dăunează și nouă. Și mai este ceva care a intrat probabil în rutina românilor, în momentul în care primesc plantele mnoase, le zdrobesc codița, pentru că există persoane care zdrobesc codița liliacului sau considerând că astfel îl fac să se alimenteze mult mai ușor. Nu este adevărat, mai degrabă scufundați plantele o secundă într-o apă clocodită, pentru că asta le ajută să-și desfunde vasele și apoi o puneți în apă călduță. Dar să testeze înainte toate aceste... Da, să testeze tipsuri și să vadă dacă funcționează. Da, pentru că eu, de exemplu, la nunta surorii mele am stat să înfloresc crimii 3 zile, n-am dormit ca să se... Păi și eu am stat la nunta ta. Bine că am stat amândouă. Da, pentru că... Cum înflorim crimii? În apă călduță și în apă călduță îi înflorim. Da. Și iubindu-i. Iubim, da. Nu există bugete mici sau mari, există bugete care ți se potrivesc în acel moment și pe care tu trebuie, bugetul pentru flori trebuie să-l consideri natural, să nu te streseze, să nu-ți dea bătăi de cap. Dacă tu consideri că e mai important să aloci mai mulți bani pentru muzică sau pentru rochie sau pentru orice alt detaliu, este perfect firesc, atâta timp cât este o decizie asumată. Nu cred că ar trebui să facă rabat la florile din buchetul miresei. Dacă îți dorești o anumită floare, e important să o ai. Flexibilitatea este un alt atu în alegerea unor flori potrivite și eficiente ca și buget. Desigur că te vei bucura de mai mulți bujori în luna mai decât în septembrie sau
toamna, vei putea avea mai multe dalii la bugetul la care ai putea avea un singur bujor. Deci este important să vă armonizați cu momentul în care vă aflați. Foarte frumos, da, și corect. Spunem de detalii. Fac diferența? Da, cred că detaliile fac diferența și sunt și îți rămân într-un fel întipărite. De exemplu, mie mi-a plăcut teribil de la nunta ta faptul că mi-ai cerut să-ți aranjez flori sub farfurie așa cum o făcea bunica ta. Deci mi s-a părut un aspect, un detaliu adorabil pe care l-am iubit și l-am ținut minte. Așadar, lăsați imaginația să zboare, fiți autentice, bucurați-vă de moment, fiți voi înși-vă. Sper că v-a plăcut povestea florilor, nu uitați să-mi scrieți, lăsați mesaj în căsuța de mai jos. Vă mulțumesc!